sunt Cristina. Dacă vă place acest videoclip, rămâneți pe el să îl vedeți. Ok, am revenit. Vreau să vă arăt niște slime-uri făcute de mine, logic. Uiteți, este primul, ăsta este primul. Overrun. Uitați. Și trebuie băgat într-un recipient cu capac. Uitați. Eu am băgat între asta de plasticină pentru că este, cum se spune, este foarte... Doar pe aia am cu capac. Uitați, și dacă îl strângeți foarte tare, ce se întâmplă. Oh my god, am scăpat o parte din... Ok, hai să vi-l arăt și pe următorul. Deci ăsta este așa. Și știu că nu am unghiile chiar făcute foarte, foarte bine, dar eu așa le fac, le curăț după ce îmi dau. Îmi pare rău dacă nu cred că funcționează chestia asta. Ok, băgăm. Îl băgăm în recipient. Uitați. Punem capciunul. Dar puteți să-l băgați și altceva. Ok, următoarea chestie. Stați că este asta. Se face, asta este din, cum se spune, din făină, într-un balon. Îi faceți o față, i-am făcut fată. Așa, și puteți să-i puneți un din ăsta, verde, ce flori. Eu la de la flarul la un bebelul al meu. Ok, știți că... Așa. Și mai am asta. Este antistres. Uitați-o. Uitați-l. Ok. Asta se face din tot slime făcut cu clipici. Băgați într-o chestie din asta. Uitați-o. Ok. Și puneți și o plasă pe ea de la cartofi, de la nu știu, și o legați în capăt aici. Și dacă e să vi se întâmple chestia asta, adică să vi se dea asta jos, puteți să faceți ca și așa pe ea. Uitați, pe aici am băgat slime-ul și am pus o chestie de asta, se bagă prin înăuntru. Uitați, e și frumoasă și așa. Ok. Păi hai să punem un bloc. Deci, copușul ăla e foarte ușor. Stați că am telefonul invers. Ok, o ață.
Apăs maxim atâta. Pardon. Da, mă scuzați că sunt un pic de mare, dar acum mă trezit de asta. Ok, uitați, puneți așa. Uitați așa. Le faceți bine aici. Și după le legați. Stați un pic să o leg și după vă arăt. Ok, am legat-o. Asta o tăiați cu o farfecă. Ok, și s-a făcut. Uitați. Ok, cam atât a fost cu... Asta să vi le arăt și pe toate. 3. Că doar 3 am făcut-o. Mă scuzați că sunt în pijamale, dar acum am trezit și... Uitați. Asta e primul care l-am. Și dacă nu vă iese de prima dată, că și mie mi s-a întâmplat chestia asta, nu înseamnă că nu este de piciul bun. Trebuie unul foarte bun. Uitați. Am făcut o gaură. Deci îl punem în recipient. Deci că e apă, dar nu e apă. Și după ce îl faceți, trebuie să vă jucați cu el în mână ca să nu se deslipească, să se facă mai bine. Ok, și ăsta. Așa. Uitați, și dacă prind-o din asta nu e mare chestie, uitați. Uitați-vă. Oh my god. Ok. Să vă arăt și a treia chestie. Deci, mai e asta. Stați. Este de la slime, că nu mai l-am legat. Și asta. Bine, cam atât a fost cu videoul de azi. Sper să vă placă și să dați un like. Pa, pa!